Hei, bună! Eu sunt Anca și bine v-am regăsit la un nou video. După cum ați văzut din titlu, astăzi avem un nou unboxing Oriflame, cel al campaniei cu numărul 6, campanie ce a început pe data de 20 aprilie și se va termina pe 10 mai. Da, pe 10 mai. O campanie care are ceva oferte foarte drăguțe. Am și eu aici lângă mine ceva produse și da, spun că am și eu aici lângă mine data aceasta, am colețelul. Iar începând cu acest unboxing, m-am gândit să vin și cu ceva, să spunem, nou, pe lângă produsele care sunt în colet. Mi-a venit această idee, deoarece de fiecare dată când plasez o comandă la Oriflame, la ceva timp după ce plasez această comandă, primesc pe e-mail să fac, dacă doresc, review anumitor produse pe care le-am comandat. Și atunci m-am gândit eu, dar de ce nu vă vorbesc și vouă aici despre ele, dacă tot le fac review acolo? Așa că da, vom avea și review pentru câteva produse comandate în campaniile anterioare, că ultimele două, nu sunt multe, sunt vreo 4 sau 5 produse cred că am selectat aici lângă mine, dar da, începând din acest video de unboxing, la clipurile legate de Avon și de Oriflame, cele cu unboxing, vreau să vin să vă prezint și câteva produse și ce părere am reușit eu să-mi formez despre ele sau dacă sunt anumite produse pe care le am și pe care le folosesc, iar în momentul respectiv sunt la ofertă în catalog, vreau să vin să vă vorbesc la fel despre ele, dar întâi vom face unboxing-ul, iar apoi vom vorbi despre aceste produse, așa că da, aici am colețelul și vreau să zic că am ceva produse faine, iar pe unele abia aștept să văd eu acolo care e treaba cu ele. Acesta este și catalogul campaniei următoare, cel al campaniei 7, care vă zic că arată superb, chiar îmi place cu acești bujori. Se lansează un nou parfum din gama aceea Women's Collection. Acesta o să înceapă pe data de 11 mai și se termină pe 2 iunie. Și pe lângă acest parfum superb, care îmi place cum era să aici în catalog și cred că o să mi-l iau, se mai lansează ceva. Nu cred că mai este nevoie să vă spun alte cuvinte. Abia aștept să pun mâna pe această paletă. Și da, voi pune mâna pe această paletă. Iar apoi, ca să vă dau așa puțin un spoiler, vreau să fac și un video cu make-up cu produse Oriflame. Tot vreau să-l fac, cred că, de câteva luni foarte bune, dar pe partea de farduri de pleoape, ce am eu, pentru că nu am foarte multe din acelea care se găsesc individual, cred că cel puțin 2 sau 3 dintre ele nu mai sunt în catalog din ce am văzut, așa că da, dacă tot vine această palețică, voi aștepta până voi pune mâna pe ea, iar apoi vom face un video și cu make-up cu produse Oriflame, de la The One, On Color, Jordani, așa, amestecate. Și gata vorbirea aia, să vedem aici produsele, ce și cum am pe lângă mine. O să le iau eu random. În primul rând mi-am mai achiziționat o dischetă din aceasta demachiantă reutilizabilă. Ea este tot 13 lei și în această campanie, ca și în campania trecută. Și da, o voi desface și pe aceasta pentru că este tot a mea. Mi-a plăcut și vă spuneam și atunci că dacă o să-mi placă, cu siguranță o să-mi o recumpăr. Mi-a plăcut super mult, este foarte faină pentru demachierea feței. Eu am folosit-o și cu apă micelară direct pe ea și m-am demachiat și a fost foarte ok, dar am folosit-o și în duș, atunci când făceam duș cu o soluție, un gel demachiant, o spumă și chiar mi-a plăcut super mult. Ei spun că poate fi folosită și, am folosit-o și așa, am venit cu produsul de curățare, l-am aplicat pe față, iar apoi am venit și l-am șters cu ea, ce nu am încercat încă pe partea de măști, pentru că, zicea, să mi aplic cam rar, ar fi caz să-mi aplic mai des, cam rar măști, dar da, la ce am folosit-o eu până acum mi-a plăcut, motiv pentru care mi-am și recumpărat-o, pentru că aș vrea să-mi las am una pentru demachiat cu apă micelară doar, pentru că am văzut că se curăță, dar rămâne așa puțin gălbuie, bine, în obăraz cred că la mașină apoi, dar vreau să am una pentru partea aceasta de demachiere strict cu un produs și una pentru curățarea produselor de mască sau cu un cleanser. Apoi, se află la ofertă, cred că pe la finalul catalogului, acest hand and body wash, da, nu eram sigură dacă e și pentru mine sau doar pentru corp, din gama Essence & Co, este cel cu orhidee, parcă,
Și chiar mi-am dorit să mi-l achiziționez pentru că l-am pe cel cu mandarină, cred că este. Și chiar îmi place super mult pe acesta, că vreau să-l folosesc pe corp și pe acela l-am folosit mai mult pe corp decât pe mâini. Și vă spuneam că este la ofertă deoarece este 20 de lei doar, dar este 20 de lei la comandarea unui produs de la anumite pagini menționate de ei și chiar vreau să văd și cum miroase, sincer să fiu, pentru că sunt super curioasă. Ok, are un miros floral foarte puternic. Cred că este potrivit pentru vremea aceasta, sincer să fiu, pentru primăvara târzie, să-i spunem, dar nu mi-e clar mie cu ce arome este, așa că o să mă uit repejor în catalog dacă reușesc să-l găsesc, pentru că la el, sincer să fiu, nu mi-am pus pe aici un semn. Aha, gata, cu iris, mă scuzați, cu iris și salvie este și este 20 de lei la comandarea de altui produs de la pagina 106-129, deci, sinceră să fiu, este o gamă largă de produse la acele pagini, așa că aveți de unde alege. Și dacă tot spun că este o gamă largă de produse la acele pagini, aceste produse, de exemplu, se află la acele pagini pentru a putea lua gelul acesta de duș și am aici două BB cream-uri din gama On Color. Vă spuneam eu într-un video anul trecut, nu mai știu, cu favorite parcă, că m-a impresionat foarte, foarte mult acest BB cream. Îl am în nuanța light, mi l-am recumpărat în aceeași nuanță și în dublu exemplar. De ce? Pentru că acestea se află la o ofertă super faină, aș spune eu. Dacă achiziționez două produse din... O să vă arăt imediat paginile, ca să vedeți că nu intră toate produsele din gama On Color, cu 15 lei. Deci iei două produse cu 15 lei fiecare, adică 30 de lei, pe al treilea ți-l alegi gratuit. Așa că, da, chestia aceasta am făcut-o și eu. Mi-am recumpărat aceste BB cream-uri, vă spuneam și în clipul acela când v-am mai vorbit despre el că mi-a plăcut super mult și cu siguranță îl voi recumpăra, așa că da, i-a venit timpul și l-am recumpărat. Și de asemenea mi-am recumpărat și acest booster pentru gene și sprâncene și o să vin eu imediat să vi le arăt pe cele pe care le am eu deja desfăcute, dar întâi să vă arăt oferta și ce produse intră în această ofertă. Asta am pe aici. Așa, acestea sunt produsele care intră la oferta aceasta. 2 plus 1 cadou, cumpără oricare două produse cu 15 lei fiecare și îl poți alege pe al treilea gratuit sau cadou. Și avem BB cream-ul acesta On Color, corectorul de la On Color, nu știu cum este acel corector, boosterul acesta și acest rimel. Eu pe acesta l-am avut la un moment dat pe comandă, l-am făcut cadou cuiva, dar am înțeles că este foarte fain și mare parte din produsele acestea On Color, sincer să fiu, mi se pare că sunt puțin subestimate, dar chiar sunt foarte faine, vă spuneam, acest BB cream, sincer să fiu, pe mine una m-a impresionat profund. Eu îl am și acum pe acesta al meu aplicat pe ten. Îl prefer în zilele în care nu vreau ceva foarte greu și are o acoperire foarte faină. Iar textura lui este chiar ok. Adică vreau să spun că am avut fonduri de ten mai... Că încerc să scot de aici. Am avut fonduri de ten mai apoase decât este acest BB cream. Iar mie, vă spuneam, mi-a plăcut. Mi-a fost foarte bun pe la finalul verii, cred că l-am luat, am folosit cam jumătate din acest tub atunci, iar acum l-am recumpărat pentru a-l avea, că mi-a plăcut. Iar acest booster, ei spun că este pentru gene și sprâncene. Sinceră să fiu, pe gene l-am folosit o singură dată ca bază pentru rimel și ce pot să zic, nu m-a impresionat foarte, foarte tare. Așa are periuța și dacă nu mă înșel eu, în catalog cred că spune că are o nuanță, dar să nu vorbesc prostii. Da, gel colorat pentru îngrijirea genelor și sprâncenelor, dar mie sincer să nu mi s-a părut că are foarte multă culoare sau că ar avea culoare. L-am tot dat așa pe mână. Ok, acum începe să se vadă ceva foarte, foarte puțin, dar sincer să fiu, pe gene nu mi s-a părut că văd absolut nimic, iar pe sprâncene o singură dată când am venit, am fixat cu el și ori nu mi-am pus far de sprâncene că mă grăbeam, parcă așa s-a întâmplat, atunci am văzut că are puțină culoare, dar dacă pun un far de sprâncene și vin cu el să fixez,
nu se vede absolut nimic, dar vine și fixează foarte fain spâncenele și lasă așa moi, catifelate, nu știu cum să vă spun exact, dar lasă un efect super, super fain, asta mi-a plăcut la el. Ce mai avem aici? Deodorantul meu preferat, bine, fix acesta în aroma fresh, dar cel Rolon de la Activel, mie îmi place super mult, mă înțeleg foarte bine cu toate deodorantele acestea Rolon din gama Activel, așa că mi l-am recumpărat și pe acesta să îl am. Apoi, pe comandă am avut aceste două chestiuni. Acest deodorant, am uitat eu să vă spun, este 11 lei și el, dar și deodorantele acelea cu pulverizator se află și ele la ofertă în acest catalog și tot la ofertă se află și aceste chestiuni. Este o perie din aceea de păr tip Tangle Twizzle la 17 lei, da, 17 lei este aceasta, iar la achiziționarea acestei perii sau mai sunt cred că încă 2 sau 3 perii pe acea pagină, se poate achiziona cu doar 12 lei această ustensilă de curățat periile de păr. Eu m-am tot uitat sincer să iau prin geam după așa ceva, dar nu am reușit să găsesc, poate nu aveau atunci când am fost eu, pentru că acolo e undeva 5 lei maxim. Sincer să fiu, mi se pare multuț 12 lei, mai ales că depinde să mai achiziționezi ceva, dar asta este. Acestea sunt pe comandă. Iarăși pe comandă mai am această pensetă. Eu nu am chiar pe aceasta, dar am alte pensete de la Oriflame care îmi plac și sunt super ok. N-am avut niciodată probleme cu ele. Mi-am comandat acest set de peciuri din acelea răcoritoare pentru zona de sub ochi. Nu prea am folosit eu, sincer să fiu, prea mult genul acesta de produse, dar am zis că oricum vine vara, chiar îmi doresc și mai pățesc dimineața de la căldură sau așa să mă trezesc cu zona aceasta mai umflată, așa că am zis că de ce nu? Au fost 13 lei doar, sunt bine, toate prețurile pe care vi le spun sunt prețurile de catalog, iar persoanele care sunt consultanți direct și achiziționează direct produsele pe baza unui cont Oriflame au și reducere aferentă comenzii. Apoi, un set super fain la 55 de lei este cel format din aceste 3 produse și îmi vine să mănânc acest săpun din parfumul Volare Moments, este acela cu capacul verde, dar o să vi-l arăt eu imediat, și crema de mâini și săpunul acesta Magic Garden. Acestea le-am și eu, mi le-am comandat în campanie, acum două campanii când s-au lansat, îmi plac super mult, miros foarte bine și sunt perfecte pentru această perioadă. Și de asemenea am și parfumul, nu o să-l mai desfac pe acesta, este pe comandă, dar bine, oricum aș să-l desfac, dar avându-l pe al meu deja desfăcut, am să vi-l arăt pe el și îmi place super mult. Eu una am avut și încă am, pentru că mi l-am recumpărat Volare normal, l-am avut pe cel Silver, în fine, era acela argintiu, nu mai știu exact cum se numește, dar acesta vreau să spun că, sincer să fiu, cred că este preferatul meu dintre cele trei parfumuri, mai ales că are și designul super, super fain, ceea ce m-a făcut să-mi placă și mai mult, iar parfumul este floral feminin și are iedere, trandafir, centifolia și praline. Deși ar părea că miroase foarte, iar aici scrie că este... Nu, eu cred că v-am citit aromele de la cremele de mâini. Floral trandafir violetă este parfumul, cu concentrație foarte ridicată de parfum și are trandafir centifolia, osmantus și iris. Da, e mai corect de data aceasta. Și acesta este setul și, sincer să fiu, la prețul acesta chiar mi se pare foarte ok, mai ales dacă veni și aveți și reducerea de consultant. În mod normal, numai parfumul este undeva la 60 și ceva de lei, iar la 55 de lei aveți un set foarte fain care poate fi și făcut cadou cuiva drag de Paște sau de ziua cuiva, voi știți mai bine. Apoi tot un parfum și tot la fel se află în ofertă de data aceasta, este 42 de lei, este acest parfum din gama So Fever, cel Together, la fel îl am și eu și acesta este pe comandă. Așa arată el, are sticluța super faină. Eu oricum vi l-am mai arătat pe aici atunci când mi l-am comandat și acesta, o să spun că
miroase foarte fain și la fel ca și în cazul celui Volare Moments și acesta So Fever Together mie îmi place mult mai mult decât So Fever original. Și cel original îmi place, dar acesta este mult mai pe sufletul meu, ca să spun așa, iar pe mine ambele rezistă foarte bine și dacă stau să mă gândesc eu acum între acestea două, cred că acesta So Fever rezistă mai mult pe mine decât acesta Volare și să vă spun și aromele de la So Fever. Este un parfum oriental floral cu lemn prețios de santal, sorbet de coacăze roșii și acord condimentat de ardei dulce. La fel, concentrație foarte ridicată de parfum și el este pe la finalul catalogului în ofertă, iar prețul este unul, la fel, super fain pentru el. Bun, pe comandă, de fapt, în colețel aici, mai am trei chestiuțe. Acest fond de ten este cel Aqua Boost și, ce credeți, și el se află la ofertă în acest catalog, la doar 25 de lei. Eu mi l-am luat în nuanța, cred că Light Ivory, da, Light Ivory Neutral. El l-am mai avut, nu în ambalajul acesta nou, l-am avut în ambalajul vechi, dar despre acela o să vorbim într-un viitor video de produse terminate, pentru că l-am terminat chiar de curând. Așa că da, l-am profitat de ocazie că se află la ofertă și mi l-am recumpărat. Este un fond de ten fain, are o acoperire, aș zice eu, medie, ok și medie, dar este foarte ușor pe ten, având tehnologia aceasta pe bază de apă. El se poate comanda din catalog la acest preț de 25 de lei, doar în perioada 20-26 a patra. Deoarece face parte din acest program, se mai găsesc uneori în broșurile Oriflame anumite programe pe săptămâni, cele 3 săptămâni ale campaniei 1, 2 și 3, cu având câte un produs asociat la o anumită ofertă, iar prețul acesta cu roșu cel redus este valabil doar în săptămâna respectivă. Eu, cum dau de fiecare dată comenzile în prima zi de campanie, am putut să beneficiez de această ofertă. La fel, o ofertă. Și vă tot țin așa cu ofertele, dar eu vă zic ca oferte faine în această broșură. O ofertă faină de care am profitat este la acest rimel cu dublu efect. Este la doar 12 lei pe spatele catalogului și dacă mă știți și mă urmăriți de ceva timp, o să vi se pară ciudat că mi-am recumpărat, pentru că da, este recumpărat, un rimel care nu este waterproof. Eu v-am tot spus prin diverse clipuri că sunt fană rimelul waterproof pentru că mai lăcrimează ochii și na, se întâmplă să mă încurgă, dar ce credeți? Cu acesta nu mi s-a întâmplat. Și da, vi-l arăt pe cel în ambalajul vechi, deși din ce am văzut eu la periuță și așa nu ar fi schimbat nimic, doar ambalajul ar fi schimbat și sper așa să se întâmple. El are două trepte, ca să-i spun, pentru alungire și pentru volum și mi-a plăcut super mult, pentru că vă spuneam, rezistă super bine. Pe mine, de exemplu, m-a prins într-o zi ploaia, da, o ploaie, aceasta este periuța pentru alungire, periuța, varianta pentru alungire, iar aceasta este varianta pentru volum. Practic este aceeași periuță, dar are ceva, un mecanism, cumva, când vine aici și se îmbină, care îi dă voie să devină mai stufoasă și se umple cu mai mult produs sau care o strânge puțin și o face să fie mai cu perii mai rari și să aibă mai mult produs și mai puțin produs la partea de alungire. Și vă spuneam că m-a prins ploaia cu el și am fost uimită să văd că doar foarte puțin, foarte, foarte puțin în col se întinsese asta, deoarece dădusem eu cumva cu mâna la ochi, dar m-a uimit. Mi-a plăcut super mult. Acum în acest moment îl folosesc pe acesta, așa că atunci când l-am văzut la doar 13 lei în catalog, pentru că știu că de regulă este mult mai scump, dacă nu mai bine de dublu, ca preț am zis că da, ok, o să mi-l recumpăr pentru că îl voi folosi cu siguranță, deoarece acesta m-am îndrăgostit efectiv de el. Și tot un rimel mai am aici, cel 5-in-1 Wonderlash XXL este acesta, cred că a fost în ediție de Crăciun, că nu pare să fie ediția nouă, într-o ediție de ceva de sărbători. Pe acesta mi l-am luat de la, uite că nu mai știu cât a fost, cred că 10 lei undeva, să spun undeva 10 lei,
L-am luat pentru a înlocui taxa de manipulare și înlocuind taxa de manipulare am mai plătit taxa de transport doar 6 lei. Asta deoarece produsul care înlocuia ambele taxe, nu mai știu, era un set de ceva prosoape parcă și nu m-a tentat. Am zis că ok, mai bine mi-au un rimel, o să văd dacă îl folosesc pe acesta sau îl las neatins și îl voi face cadou. Bun, și cam acestea ar fi produsele din comandă, mai am doar factura aici lângă mine și mă tot uit să văd să fi terminat sigur cu ele, pentru a putea trece la produsele pe care vreau să vi le prezint așa ușor ca un review. Iar în primul rând ar fi această cremă de mâini, cea Soft Cares, este cea pentru mâini uscate și scoamate puțin. Am comandat-o în campania trecută și am folosit, nu știu dacă se vede la voi, până pe aici pe undeva am folosit, ceea ce sincer să fiu este minune pentru mine, pentru că această cremă m-a făcut să o folosesc aproape în fiecare seară. Nu pot să zic chiar în fiecare seară, pentru că da, prefer să mă dau pe mâini cu cremă seara când mă bag în pat, deși poate ar fi cazul să mă dau mai des, mai ales în această perioadă, dar vă spuneam eu atunci când am luat-o că aveam aici zona aceasta foarte uscată de la atâta dezinfectant și na, că ne agresă mâinile cumva cu acestea, dar acum este super, super ok și da, îmi place ce am obținut. Nu este lipicioasă, intră foarte repede în piele și da, am înțeles și eu de ce este atât de lăudată. Îmi place, o ador. Cu siguranță o să termin acest recipient, pentru că da, mi-a plăcut foarte mult și îmi place și cu siguranță o voi recumpăra. Pentru că din ce am tot testat eu creme de mâini în ultima vreme, de ea m-am îndrăgostit doar până acum. Apoi, dacă tot sunt pe produsele de campania trecută, vreau să vorbim puțin și despre blush. Pentru că vă spuneam eu atunci acolo că mi-am comandat un blush și da, poate îl ștergeam și eu puțin pe aici pe lângă și nu am primit nuanța pe care mi-o doream, pentru că erau puțin schimbate nuanțele în catalog, nu știu, am curcat ei imagine sau ceva, ci l-am primit pe acesta foarte roz puternic și nu știu cum să-l pun așa, ca să nu vedeți acea lumină. Dar, deși m-am speriat eu inițial de această nuanță foarte, care poate părea foarte crizată, vreau să vă spun că pe ten nu este așa, este o nuanță chiar foarte potolită, foarte faină pentru machiajul de zi cu zi și nu știu, da, nu cred că vedeți foarte bine aici cum s-a întins pe mână, dar este superbă, chiar mi-a plăcut, este un blush foarte rezistent, aș putea să spun, chiar mi-a rezistat foarte bine pe ten, bine. Asta cu rezistatul blush-ului, highlighter-ului, etc. depinde atât de produsul în sine să fie rezistent, dar depinde și de ce mai aveți pe sub el ca să se mențină rezistent. Dar da, deși inițial m-am speriat de această nuanță și mi s-a părut așa foarte crizată, nu, chiar este o nuanță foarte faină, naturală, pe care nu mai aveam. Nuanța pe care mi-o doream eu, cumva o mai aveam. Cred că a fost și un semn de mai schimbă și tu nuanțele alea. Dar da, chiar mi-a plăcut. Și dacă tot suntem la capitolul acesta cu blush, vreau să vă arăt și paleta de farduri, de conturul feței. Asta deoarece și ea se află la ofertă în broșura cu numărul 6. Eu oricum o să vă las catalogul și în descriere. A mea este în nuanța Sassy. Se găsește în 3 nuanțe și este genial. Este produsul perfect, sincer să fiu, pentru mine. Atunci când mă grăbesc, am totul la un loc, bronzer, iluminator și blush. Deși acest bronzer pare foarte închis, vreau să vă spun că pe ten nu este chiar atât de închis. Cel puțin dacă iau, eu una iau foarte puțin, tocmai pentru a nu veni să pun o tonă deodată și apoi să rămână urme sau ceva în genul acesta. Și astăzi o am, dar nu știu cât de bine se mai vede, acum fiind aproape seară, când filmez eu și am de dimineață. Rezistă undeva la 8 ore, cred că rezistă super bine, sau de fapt mai mult. Pentru că da, văd că mai am blush-ul și iluminatorul, bronzerul nu prea se mai vede foarte, ba da, se mai vede așa puțin. Asta deoarece eu vin și le stompesc și super, super bine și după ce vin cu pensula
cu bronzer, mai vin și cu pensula de pudră pentru a estompa totul acolo. Este perfect pentru călătorii, din punctul meu de vedere. Eu am mai avut această palețică și înainte, când o aveau în vechiul ambalaj și doar într-o nuanță. Blush-ul de aici este superb. Poate fi folosit și el singur, fără iluminator, pentru că are un luciu foarte fain și lasă așa un luciu delicat pielii și pot să spun că aduce cumva cu cel de la Milani, cu Luminoso. Dacă mă urmăriți, știți că eu am adorat și îndrăgit acel blush și sinceră să fiu, aplicat în cantitate ok, nu foarte multă și a stămpat bine, mie mi se pare ca efect final, cel puțin pe tenul meu, că lasă cam același efect cu acel blush, ceea ce mă bucură foarte tare. Iar iluminatorul, nu mai spun, rezistă și el super bine, se vede super bine. Ia asta să văd dacă le găsesc eu să vi le și arăt. Vă spuneam că sunt în 3 nuanțe, da, le-am găsit. Acestea trei sunt nuanțele și se află, da, la 38 de lei în ofertă în această broșură, iar pentru acest preț, sincer să fiu, chiar mi se pare că merită foarte bine, pentru că practic este un produs în care ai trei chestii necesare pentru față, bine, necesare pentru persoanele care se machiază, iubesc make-up-ul și, na, preferă să se joace cu acest gen de produse. Sunt trei produse esențiale, să le spun aici, pentru conturarea tenului, toate într-o palețică. Paleta are și o oglindă aici și la doar 38 de lei chiar mi se pare că merită și concurează foarte bine cu alte produse mult mai scumpe și cred că o să vorbim noi la un moment dat într-un video despre acest lucru. Iar ultimul produs este acest ruj Color Unlimited Ultra Fix. Este cel cu fixare puternică, de mai știu cum avem, până la 10 ore, rezistent la mască și tot. A apărut, cred că în campania 4, dacă nu mă înșel. Al meu este în nuanța Ultra Rose, este o nuanță superbă, aceasta este. Vi l-am arătat și atunci când mi l-am luat. Și vreau să spun că am așa cumva sentimente combinate pentru el. Îl am și acum pe buze. De ce? Pentru că, într-adevăr, rezistă, dar nu mi-a rezistat întotdeauna. L-am aplicat doar pe el, fără contur de buze, fără balsam de buze și mi-a rezistat. Nu s-a luat pe mască, nu s-a luat pe absolut nimic. A rezistat ore bune, doar la un moment dat a început aici, în zona aceasta de interior, să se cojească. Deci de rezistență, în acel moment, a fost ok. Dar o să vă zic că mi-a uscat atât de tare buzele, te-am zis că nu, data viitoare, cu siguranță, muza ai pus balsam. Am pus balsam, am pus rujul peste, n-am mai rezistat atât de bine, mi s-a luat pe mască. Să nu mai spun că la un moment dat l-am folosit și cu un creion de buze, atât pe partea de contur buzelor, cât și pe sub el. La fel, nu a rezistat, s-a luat în 2 ore, nu-l mai aveam pe buze și pot să spun că nu mâncasem, deci chiar nu mâncasem ceva ulei sau ceva, doar cred că m-am băut niște suc și am mâncat un fursec, dar nu era ceva care să fie uleios și 2 ore maxim. Și la fel s-a luat și super mult pe mască. Așa că am descoperit că dacă îl folosesc doar pe el, fără balsam de buze, într-adevăr, da, chiar rezistă ore bune pe buze, nu se ia pe mască, nu se ia pe absolut nimic, chiar dacă mănânci, culmea, chiar am mâncat atunci ceva mai uleios, a rezistat, dar mi-a uscat buzele într-un hal maxim. Deci, abia reușit să le hidratez. Dacă vin și pun ceva pe sub el, un balsam de buze, ceva hidratant, nu mai rezistă. Deci e așa, în toate direcțiile. Așa că din acest motiv nu pot să spun nici că-l ador, dar nici că-l detest. E undeva la mijloc. Oricum, pentru un ruj sub formă de baton, chiar are rezistență super bună și mai ales după cum usucă buzele, vreau să vă spun. Deci, cred că așa de tare ca el mi-a uscat buzele de la Max Factor, parcă este, că l-am și eu și cred că este cam aceeași nuanță. Vine într-un recipient separat rujul și un fixator cu ceva hidratant într-un alt recipient, parcă de la Max Factor. Deci, acela mi-a uscat buzele atât de tare ca acesta. Ce pot să spun? Da, îl voi folosi, nuanța îmi place, este o nuanță pe care eu o folosesc, dar voi avea grijă cum și în ce fel.
Bun, și acesta a fost videoul unboxing-ul campaniei cu numărul 6 de la Oriflame, cât și un scurt review, sper eu că a fost scurt, despre câteva produse pe care le-am luat în ultimele două, nu mai știu exact paleta când mi-am luat-o, în ultimele campanii și pe care le găsiți cu siguranță în catalog și sunt și la ofertă și vă puteți bucura de ele. Sper că v-a plăcut acest video și sper că v-a plăcut și acest nou tip abordat de mine cu unboxing și ceva review de produse, pentru că dacă aș fi stat până când ajung eu să le folosesc sau nu știu să fac un video ca să vorbesc despre ele, cred că ar fi trecut și anul. Așa că am zis că cel mai bine vin la o campanie, două, după ce le-am comandat și mi-am făcut o părere despre ele și le-am folosit, să vă și vorbesc despre ele. Bun, sper că v-a plăcut acest video. Dacă este așa, vă invit să dați și un like, să vă abonați acestui canal în cazul în care nu sunteți abonați și v-a plăcut ce ați găsit pe aici. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare, iar până data viitoare vă doresc să aveți o zi minunată. Vă pup! Pa, pa!